Dar rugăciunea de știi, sunt de puțin mai și să-i picioia că eu he, poșu he. O, să-i întango la he, față până șoga, cu isa timani he. Ciao. Tava tiun dalla, non sconsigli, fare stil, fa, menica, sa, che non può, non dico ai mamma, che so, ma non dico ancora, sui di taman, kata masita mandala. Oh, dia mana saja. Ada de cakap lo. Ini kau itu sih jauh li, ini ti lagi kau itu cuma ni mari, pas sok panas sur ti nada. Cakap lo saja. Patrzę, co wani, po co na szok,
就到今天嘿。